Ok, am revenit aici, Dragon 2, și bine v-am regăsit la joculețul nostru cu ghetache numit Minecraft. Am revenit la locul de pe unde am fost și ia să vedem aici dacă ți-e foame. Ok, luăm astea, asta rămâne aici. Mere de aur, raw chicken, ăsta nu-l iau, nu îl iau. Ok. Mâncăm un nor de aur? Nea, nu se merită. Avem melon, avem de tot. Ok, așa. Așa. Da. Au. Nu știu la care trebuie să sar, dar eu sar la astea. Ok, și... este ceva pe acolo? Nu cred. Am să sar acolo, dar nu cred că am cum, așa că sar aici. Așa, și după aceea sar aici, acolo, aici. Așa. Ok, avem un lever și ne ducem în căutarea lui Gigel. Aici, ok? Am uitat un buton. Hai să dăm de el. Se închide, nu se închide. Ultima capcană, labirintul lui Gigel. Trebuie să ajungem acolo. Ia să vedem. O luăm pe aici. Pe aici. Pe aici ce-i? Nu știu ce-i pe aici. Nu cred că e ceva de bine. Nu, se iese. Se iese. Ah! Fuck! Ok. Lol. Ia, să vedem. Hai, dă-te, bă. Deci, sper că te-ai distrat. Ăsta e Gigel, cred. Vizitează canalul nostru. Osodex, l-ai prins pe Gigel cu vaca. Bă, ție-ți plac vacile? Ia să te închid eu aici, că nu meriți să ieși. Hai, văcuță, tu n-ai nicio venă. Hai, ieși acasă. Nu așa tot, Gigele. Gigele, stai acolo, Gigele. Gigele, nu mergi să ieși. Ce-i cu asta? Premiu! Avem premiu! Ok. Ia. Nu. Trebuie să dau așa. Diamante! Ok. Și așa. Acum, dăm drumul la ușă. Spawnăm creeperi. Ia. Na, nu, stai că-s pe Peaceful. Ok. Ia. Dă-te, mă. Gigele. Fuck. Boom! Fucking boom! Bă, fă boom! Nene, boom odată! Au! Ok, hai să explodăm mapa! Yay! Wow! Explozii peste explozii! Hai! Ioi, cât de sus m-a aruncat! Spider Jockey! Trebuie să-mi dau game mode 1 să văd Spider Jockey-ul. Creatura rară a jocului nostru. Ce faci? Domnule, ce faceți? Vă cățărați pe ziduri? Bine, domnule. Haideți bine, domnule. Hai că-i bine, domnule. Hai cățărați-vă. Hai sus, acolo sus. Da, acolo sus. Că explodează creeperii acolo sus. Adi, mă, explodează odată. Și tu? Bă, tu mai explodezi? Nu mai explodat. Lol. Ok. Unde-i? Mă. Nu e aici. Ok. Până data viitoare, eu am fost Dragon 2 și ne mai întâlnim. Stați puțin. Vreau să fac ceva ce n-am mai făcut în viața mea pe o mapă ai cuiva.
Nu contează, mai downloadez încă o dată. Dar vreau să distrug mapa. Slash game mode 0. Da! Ok. Până data viitoare, eu am fost Dragon 2 și bine, ok, am murit de 2 ori, de 3 ori, de 4, de 5, de 6, de 9. Ok. Până data viitoare, eu am fost Dragon 2 și vă salut! Yeah!